De casă se întâmplă să vorbească rar româna. Colindele și urăturile le-au învățat repede și le sunt aproape de suflet. Un grup de copii ai moldovenilor stabiliți în Belgia au colindat ambasada Moldovei de la Bruxelles. Și-au pus pe ei costume populare și s-au pornit prin Bruxelles să colinde moldovenii stabiliți în Belgia. Bună ziua, oameni mari! Bună ziua, gospodari! Am venit cu plugușorul să urăm ambasadorul și toți colaboratorii lui de pe coasta Bruxellesului. A venit iarna, pe la mușteratele. A venit iarna, cu colinde românești. Noi, în calitate de gazdă primitoare, suntem foarte bucuroși să vă vedem astăzi la noi în ospeție și v-am pregătit un colăcuț cop de noi. Departe de casă se întâmplă să vorbească rar româna. Colindele și urăturile le-au învățat repede și le sunt aproape de suflet. Promotoarea tradițiilor este Nina Toderașco, împătimită de folclorul moldovenesc. Sunt niște tradiții frumoase, niște tradiții ale poporului nostru, de asta sunt foarte bucuroasă că sărbătoarea de astăzi a reușit. La mulți ani și tot cu bucurie, începem anul veselie! Bucuria colindelor, împărtășită moldovenilor din diaspora belgiană, redau sărbătorilor de iarnă aroma de acasă.